salut, fratele Sorin, uite că ți-am adus parfum. Parfum din ăla scump. Sper că nu ai băgat motorină în ea. Nu știu, miroasă. Sigur. Aia fi. Numai turba am cu asta. Aia am dat, zic, nu. Ce e sigur, e sigur. Cât a versat? Bun. Flaconul, nu știu, 5 litri, cred că. Ale, ia ce foame. Hai că-l pun în lac. Stai, stai. Nu. Am mai ajutat și pe fratele Sorin. Știm că poate să doarmă liniștit. Bă, e, mamă. Pe alul următor, scoatem cuiul. Rectul pe traseu. Mai vreau să rămânem și fără el. What is up, riders? Bine m-am găsit la un nou ATV vlog. ATV-ul în momentul de față are 7937 de kilometri și vreo 300 și ceva de ore. Mă declar mulțumit. Deci am peste un an de zile cu el. Merg zi de zi. Nu cred că a fost zi să nu mă duc cu el, mai ales lucrând și în agricultură cu el. O remorcă, ceva, tot faci. Da, păi da. De acolo, de jos, de pe drum, știi? Ce zici? Pe aici am rămas noi atunci. Când atunci? Pe zăpadă. A, mai încolo. Mai acolo. Da, da.
nu, de-aia nu i-am dat acolo să nu-mi rupă aderența. Mamă, dar ce sunt aici la ciuperci. Dar ales din ale de pășune. Vedem ce traseu are Sărim pentru noi astăzi. Se poate pe așa în sus pe aici. Nu știu. Vedem, poate găsim ceva ciuperci. Ce aici? Avem noroc la ceva ciuperci. Aici unde e umblat, posibil că nu avem șanse, dar unde nu a fost umblat, posibil. Ioi. Eu le mai cunosc cu David. Ciuperci din așa, da. Da. Nu mă declar expert în ciuperci. Și tăti numai piatră, vezi? Nu este pe aici nimic. Nimic. Nu mai are rost să urci, că n-are sens. Am găsit! Asta nu mi-ajunge nici pe măsea. Vezi? Nu știu. Ia că Sorin o găsit. Dar tu pe unde ai fost? Astea e bune, Alex. E hribă. Nu sunt trăvitoare. Nu, ele bune. Vezi bomboane? Uite ceva acolo. Dar le cunoașteți? De unde le cunoașteți? Alex. Mersi. Să vezi că sunt din alea albe. Ne-am pus pe drum. Ala e bun. Ia una micuță în devenire. Sorin, una mică în devenire. Pune-mă aici. Mai jos acolo, dar nu e bun. Ce? Dar ce nu că sunt picioase. De-ai de la ploaie. Mergem. Nu m-am urcat aici un pic. La noi în al meu plouă cu găleata. Aici la Turț încă e situația bună. Mai în sus nu am văzut nimic. Ce numai de ea? Acolo plouă deja.
zile cam mult. Nu ne băgăm pe trasee grele, că e jale. Așa. Nu uitați să dați follow paginii de Instagram ATV Riders Page. E comunitatea de ATV. Nu am mai fost activ nici pe acolo, pentru că la niște nu prea mai avut așa de mult timp și încet o să mă repun pe treabă. Nu uitați să dați un subscribe, un share, un like, să vadă și prietenii. Cine știe, poate cândva vom ieși și noi împreună, facem un traseu, toată comunitatea Gătmăreană sau toată lumea la Balamuc, s-ar zice. Știu că o să ziceți că sunt low și că așa, dar încă n-am schimbat cureaua, așa că nu vreau să o spun, hai de capul meu. Prefer să merg la sigur decât la risc. Mai uite de așa pe margine, poate zărești ceva. Pe așa se uită și Sorin apoi. Poate. Nu prea. Trebuie să forjez frânele, că deja sunt cam murdare și deja scârțuiesc. Deja și aici țârie. Aleu, de prinde ploaia pe aici, am cam venit carasul. Da? Plouă deja. Shit! Hai, mamă! Eu sunt echipat. Nu știu de restul, dar eu sunt echipat. Plouă. Zic, părerea mea că ar trebui să găsim și pe aici. Dar nu prea văd urme. Da, teoretic așa am trebui să fie. A, deja cam începe să ia și cozașul. Nu bine, știți pe ăla. Doamne, dacă n-am reușit la stran, Adevărat. nu chiar pe gratis. Teoretic, dacă nu e umblat, ar trebui să fie. Zic, teoretic, dacă nu e umblat, ar trebui să fie. Oi. Mhm.
Uai, aia e ca lumea. Ioada mare. Aia e bună, ăla e burete. Aia da, nu am zis vorba. Uite-o pe asta, căutătoarea de aur. Să văd. Aia e bună, numai că e veche. Ceva am mâncat din ea. Nu văzut pe nimeni. Ia-i! Și o pârlă din aia, mâncați așa. Ai văzut? Ceva. Ce e asta, Bosman? Ce e asta? Și o pârlă, mă! A fost la exotic, mă! O, de asta N-am văzut la, de asta n-ați n-am văzut la grădina zoologică și vedem așa ceva aici. Hai că se bagă în copac, hai să o vezi. Au, și-am să sarul. Ca balaurul. Sare. Scuze. Nu, nu-i băgată. E și o pârlă din aia colorată. Dar ce galben cu negru e, hei. Nici la zoo nu văzut așa ceva. Nu pare, vezi, nici la zoo, dar e mare, mă. Mamă câtă îi. Stai să mă loc vrei să trebuie să o văd. Hei, Vezi să nu te mănânce. Eu, Doamne ferește. ieși să te vadă Alesia, hai. Stai liniștită. Doamne ferește. O vezi? Ce dracu e asta? Hai să vezi. Și o pârcă. Asta mușcă, mă. Mușcă, da. Ca șarpele. Imediat vezi că Doamne. lume e. Dar ce moc are. Hai ce mare. Stai acolo, dracu, să te filmezi. Nu, am găsit și cine s-a mâncat din supercă. No, bine. Da. Pe aici e unde e verdeața asta, poate că mai găsim ceva. Cum a fost și aia acolo ascunsă. Numai să nu mă pierd pe aici. Aici e și în spatele meu. Aici cred că statuiurile jos, da. N-am mai văzut nimic. 4, 3, 6. Și noi tot cu mâna goală. De aceea au avut norocul să găsească ceva. Dar noi deocamdată cu mâinile în buzunar. Mamă, dar ce plouă! Oaie, dacă îl bag în loc.
ribă, ceva. Că, na. Având în vedere că cu ploaie nu prea avem la ce trasee să ne băgăm. Acum ieșim numai în recreere, nu ceva. Și eu am văzut. Ia, du-te acolo, David. Ia, acolo ia două. Du-te, du-te, du-te. David, tot în față. Trag și o frână de mână. Hai, David, că ne udă în tată. Dar ce fain, plouă liniștit aici, așa, mocănește, cum s-ar zice. Ha? Mi se udă. Doamne, prima fulge. Dar în spatele nostru deja iasă soarele. Da. Hai, hai. Ale, ridică-ți handguard-ul. Ce plouă aici, fereastra lui Dumnezeu. Aici ne băgăm, tati. Mulțumește? Mulțumește. Ceva, ceva? Găsit ai ceva? Sorin, tot are noroc. Aia e hribă sau ce-i? Mă, dar ce noroc aveți voi, mâncava. Ce noroc aveți voi că sunteți primii, le vedeți. Păi de iată că tu stai lângă ele, ia. Uite unde-i. Ia-le. Ia-o. Ia, zi. Ia-le. Ia, dar faină-i riba aia, mâncați-a și... Ia-o, dic aici la mine și noi iau. Da, da. Hai, ia-o. Ia-o. David, voi știți să le faceți? Alex, Le face, mami. știe să le facă? Da, sigur. Ne-am pornit la drum, din păcate am sunat pe cineva ce ne cunoaște. Alea nu erau bune. No, ce ai făcut, Ale? Pe asta ne-am văzut-o. Bă, dar ce fain încolo, he! Stai liniștit! Da, răsună! Nu, stai liniștit! Mai așa de prăștea cu noi! Uai, dar ce fain să vede, frate! Ioi, ioi! No, moa fi puba când coborâm pe acolo.
Că sunt coborârile alea masive. Zici? Bine. Capul. Oare chiar vrea să coborâm pe aici? Mie migrează mai mult de ale. Poate să coboare în frână. Cobor eu? Merg tu cu el. Aici sunt coborârile alea perverse. Poate o să trebuiască să ne ținem că e gelatina, auzi la mine, e mâzga asta și mâzga asta poartă de fain n-ai. Eu mă descurc, zic eu, n-am treabă, da. Ia asta. David, nu luăm frâna! Ia să mă duc să... Numai ușor! Hai că acum vine. Ui, mamă, soarele.
la cu scula. Nu mai joc. Că știu că îl pot stăpâni și nu mă panichez. Dacă eram cu 450 nu vă garantam că coboram pe aici. Deși am urcat, dar am urcat foarte greu eu. Cât timp e în frână de motor. Acum o să urmeze să schimb cureaua. Să vorbesc cu băieții de la ATV Motor Shop să vedem ce preț ne pot da la o curea. Țin să le mulțumesc celor de la Old Moto Deva și celor de la T-Moto Sat Mare că ne-au ajutat să terminăm CF-ul 520-ul. Și cam acesta a fost și ATV vlogul de azi. Nu uitați de like, share și subscribe. Și până pe data viitoare toate cele bune. Hai, v-am ciucat.